alopatie. Ah, da, nu e o problemă. Voi ați luat un cuvânt foarte comun, cuvântul hernie, și o să încerc să vă explic câteva lucruri legate de ce înseamnă o hernie. Hernie, da, o să încerc cât mai simplu, cu cuvinte foarte simple, ca să fie pe înțelesul vostru. Deci hernia nu este altceva decât o umflătură, de fapt, o formațiune, da, care procede printr-o umflătură, prin ieșirea țesutului în limitele anormalului. Deci aceste limite anormalului pot fi legate de o structură, cum ar fi discurile intervertebrale, sau poate fi legat de o ieșire în afara cavității sau dintr-o cavitate în altă cavitate. Este foarte interesant dacă noi avem un singur cuvânt comun, dar avem afecțiuni foarte diferite. Și herniile le avem abdominale, da? Ele se pot clasifica în umbilicale, inghinale, scrotale, femurale, da? Deci, practic, țesuturile din interior, din abdomen, încearcă să iasă în afara peretelui abdominal prin diferite structuri. Și o să vă explic ce înseamnă prin peretele abdominal sau prin canale. De exemplu, canalul inghinal este format dintre fascii, da? Și se formează atunci, el este format fiziologic, dar atunci când noi facem un efort fizic, ne supunem, da, și supunem sau supra-solicităm țesutul muscular, acel țesut muscular, nu știu dacă se vede, fiind aust, se va îndepărta. Și prin acest țesut îndepărtat o să încerce, da, sau pătrunde părți din interiorul abdomenului. Poate fi intestin, poate fi și intestinul cu appendix, da, sunt diferite structuri. Mai avem și hernia diafragmală, că și diafragma este un mușchi. Și la fel, într-un efort, da, fizic, când tușim, când râdem, când ridicăm ceva greu, același lucru se întâmplă, doar că un pic altfel. La nivelul diafragmei, da, diafragma fiind un mușchi orizontal, are o portiță pe unde trece esofagul către stomac. Și acea portiță se numește hiatus. Și atunci când are loc proliferarea, da, sau trecerea stomacului în sus spre torace, sau când se întâmplă din contra să coboare o parte din esofag, noi vom avea o hernie hiatală. Tot mecanică este. Nu întâmplător am început să vă povestesc cu herniile care țin de partea mecanică și o să vă spun de ce. Probabil că o să vă dezamăgesc un pic, dar o să vă dau și soluții pe partea asta ca să înțelegeți exact ce se întâmplă. Când noi avem un proces mecanic, noi cu ajutorul uleiurilor esențiale nu putem rezolva foarte multe chestii. Dacă este incipientă și abia, da, acele fibre musculare s-au retras acolo și se vede un pic umflătura prin peretele abdominal. Se poate lucra, dar nu foarte mult. Nu vă imaginați că veți putea face multe chestii sau puteți recomanda un tratament cu uleiuri esențiale. La herniile abdominale, rezoluția este chirurgia, din păcate. La hernia hiatală, noi avem mai multe soluții și acolo sunt câteva, putem include și uleiurile esențiale. De ce? Pentru că atunci când noi avem o hernie hiatală, noi vom avea și un reflux gastric. Ce putem face noi cu uleiurile este să potolim acel reflux gastric. Și vom folosi coriandru, ghimbir, uleiul de chimen, uleiul de busuioc care liniștește. Cum se formează o hernie hiatală?
Atunci când noi exagerăm, da, v-am zis, este și un proces mecanic când ridicăm, când facem un efort, dar mai poate fi un lucru. Atunci când noi consumăm foarte multe alimente, mâncăm mult, stomacul având o capacitate, da, sau nu știu, n-am mâncat toată ziua și am ajuns seara acasă, înfometați, am mâncat, da, și sărmanul stomac nu mai reușește să se închidă acolo, rămâne hiatusul acela deschis, da, și la un moment dat o să prolifereze dacă facem lucrul ăsta zi de zi. Aici mai este un factor interesant. Mușchiul diafragmei este cel mai puțin antrenat mușchi în ultimul timp al generațiilor, da, sau să zic al populației. Majoritatea dintre noi stau la birou. Și ce facem? Noi ne cocoșăm. Iar atunci când noi ne cocoșăm, acea diafragmă se duce în interior. Abdomenul, practic, s-a dus în interior. Și mușchiul diafragmal nu se mai contractă, nu mai are, da, capacitatea aceea de a închide. Nu mai facem respirație, noi nu mai alergăm, nu mai avem respirația aceea profundă care să întărească musculatura. Musculatura diafragmei poate fi întărită, de exemplu, cu exerciții respiratorii sau cei care cântă la instrumente de suflat sau atunci când facem un not. Și apropo, dacă știți, da, și aveți în preajmă persoane care au această hernie hiatală, recomandați-le bine, dacă e un tânăr sau un copil, poți să-l trimiți să cânte la flaut. Dar dacă e o persoană în vârstă, da, un domn în vârstă, de obicei domnii sunt cei care sunt mai mâncăcioși decât doamnele, uh, exercițiile respiratorii și în notul o să-l ajute și va fi benefic în aceste situații. Și, da, pe lângă astea toate, voi puteți să-l ajutați și cu uleiurile esențiale pentru acel reflux gastric pe care îl are. Deci asta este despre herniile hiatale și herniile inghinale. Dacă sunt dureroase hernia, mă refer la hernie inghinală, uneori poate să pătrundă o parte din intestine și când facem iarăși un efort fizic, se poate strânge, da, acest țesut ieșit din abdomen. Este destul de periculos, poate să se necrotizeze, da, și poate să se ajunge de urgență pe masa de operație. Dar cele mai interesante hernii sunt cele intervertebrale sau discale, cum le zicem noi. Și apropo, trebuie să înțelegeți și aici un pic mecanismul de acțiune. Între vertebrele noastre există acel nucleu pulpos sau acele discuri intervertebrale care sunt din colagen, elastan, sunt foarte elastice și le-a prevăzut Dumnezeu pentru amortizare. Da? Pentru a susține coloana vertebrală când sărim, când mergem, când alergăm. Sunt foarte interesante aceste nuclee pulpoase. De ce? Pentru că odată cu vârsta se pierde din structura colagenului și elastanului. Dacă nu consumăm apă, se deshidratează, da? Și noi zicem că este o îmbătrânire a discurilor intervertebrale. Când aceste discuri cartilaginoase, da, discul de fapt vertebral și nucleele cartilaginoase se atrofiază sau începe să se subțieze, acele discuri se apropie una de cealaltă și încep sau se deplasează, că și asta se mai întâmplă. Va strânge teaca unui nerv, a nervilor vertebrali. Și va apărea acele dureri pe care noi știm clasic, da, lombosciatica sau știe, da, și nu mai putem să mergem de durere, nu ne mai putem coborî din pat și tot așa. Depinde care zonă este afectată. Pot fi afectate zonele cervicale,
și foarte des, din cauza că noi stăm la birou și stăm cu capul aplecat sau stăm cu capul plecat către telefon, zi de zi această mișcare, da, și se scurtează mușchii și practic va comprima și aceste zone cartilaginoase. Și o să avem acele dureri cervicale clasice. Nu întotdeauna durerile legate de hernie sau herniile, dar nu întotdeauna sunt de ordin mecanic. Ele pot fi și de ordin psihoemoțional. Și pot să vă confirm acest lucru. Am fost acum la Sibiu, acum o lună am avut congresul de homeopatie și homeopatia a apărut mult înaintea medicinii, noi medicini germanice, dar noi vorbim cu toții despre același lucru, despre cauzele psihoemoționale și discuția a fost între noi toți, da, noi am ajuns la aceeași concluzie, da, foarte des hernia și durerile coloanei vertebrale țin de starea noastră psihoemoțională. De ce? Pentru că anumite emoții duc la anumite contracturi în anumite zone. Când am foarte multe poveri și dacă sunt și mamă singură cu doi copii, o să simt că duc în spate, car toate poverile cu mine și mă va durea și zona cervicală și toracică. Și tot așa, când simt că nu am o stabilitate în viață, nu contează că este vorba de partenerul de viață că pleacă sau că am o instabilitate financiară sau simt că îmi pierd jobul, dar acea instabilitate o să-ți dea dureri la nivelul zonei lombare. Și tot așa. Deci fiecare segment are porțiunea sa de somatizare. Sau femeile, de exemplu, care sunt suprimate și nu spun, nu își permit, da, să se certe cu soțul, că, sau se complac, sau îi este frică, va avea dureri la nivelul liniei sutienului, da, și va zice, nu înțeleg ce se întâmplă, dar mă frige în zona respectivă. Multe dintre cherniile care sunt la nivel lombar sau sacroiliac o să ne dea și o să ne dea sindromul de coadă de cal. Poate ați auzit lucrul ăsta atunci când se lasă durerea pe picior sau inclusiv nu mai țin sfincterele. Nici, da, scapă urină, scapă scaunul și tot așa. Sunt, pur și simplu sunt nervii comprimați. Mecanismul trebuie înțeles ce se întâmplă cu fiecare om individual. Noi putem ajuta cu uleiuri esențiale, întrebăm întotdeauna pe ce fon a apărut. Pot să vă spun că și bărbații au, dar foarte des psihoemoțional fac hernii și nu își dau seama de ce și de unde vin aceste probleme. Dar dacă stai cu ei de vorbă și începi să discuți, sunt deseori și probleme la serviciu sau în familie, că și ei au emoții. Des mai discut cu antrenorii de fitness acest lucru și îmi confirmă și ei că nu este legat, dar hernia și durerile de coloană nu sunt legate de căratul greutăților și traumatisme la nivelul coloanei vertebrale, ci de emoțiile prin care trece individul. Dar noi avem uleiuri esențiale și putem ajuta și emoțional și la nivelul structurii musculare și osoase, în primul rând înlăturând acea contractură musculară care este la nivelul respectiv. Trebuie să fim atenți și pe ce parte este, pe dreapta sau pe stânga. Mi s-a întâmplat și mie personal, dar nu vin cu un exemplu din viața mea, unde masioza mea îmi aplica pe partea dreaptă uleiul de ghimbir și litzeia, că mie îmi plac foarte mult, și zice, instant se relaxează musculatura pe partea dreaptă, dar pe stânga nu răspunde. Da, deci
Și m-a întrebat, dânsa m-a întrebat cum sunteți cu partea feminină, cu feminitatea, da, și cu tot ce ține de emoțiile feminine sau, din contra, cu crizele pe care le am, poate cu femeile din familie și din neam. Și am încercat să căutăm un ulei feminin ca să relaxăm și pe partea stângă. Uh, Eu vă recomand să folosiți pentru dureri intense uleiul de wintergreen, care este un ulei antiinflamator și conține acel acid acetil salicilic natural și nu uitați când aplicați un ulei esențial pe corp, că uleiurile sunt volatile și se evaporă foarte repede la temperatura corpului. Aplicați întotdeauna ceva gras, o cremă grasă, un ulei gras. Mie îmi place uleiul de arnica. Arnica la fel relaxează și scoate contracturile, scoate durerea, că este la nivelul vertebrelor, că este la nivel articular, dar seara acum că wintergreen nu este pe locomotor. Uh, Îl puteți aplica local și vă recomand chiar, da, puneți deasupra, lăsați și o compresă acolo ca să stea și să intre uleiul cât mai bine. Deep Blue, care este o combinație și ați văzut că el conține și wintergreen și camforă și eucalipt și mentă. Are o compoziție foarte bună și este și pe antiinflamator și antidolor, cu atât crema cât și sticul, dar mie îmi place uleiul în sine. Este alt efect, da, și apropo, pacienții își aleg uleiurile olfactiv și deseori când au o problemă pe coloană sau ceea ce ține de osteoarticular, o să zic că, mă, dar mie îmi place cum miroase acest diblu. Uleiurile care încălzesc. Și haideți o să vreau un pic să vă explic într-o hernie intervertebrală, eu vă recomand să folosiți uleiurile calde. Poate fi și un cimbru, poate fi și oregano, ghimbirul, care este extraordinar de bun, copaiba, care este un antiinflamator. Deci tot ce dă, piperul negru, să nu uităm de piperul negru, care și el încălzește. Deci tot ce ne dă acea senzație de cald, da, sau senzație că ușor frige, o să ne ajute pe partea de dureri și hernii intervertebrale. Uneori e suficient doar să scoatem contractura la nivel muscular, că da, durerea va dispărea. Dar vreau să fiți atenți și chiar dacă noi am scos acea durere cu uleiuri esențiale, asta nu înseamnă că nu poate reveni din nou, în mod special dacă există cauza psihoemoțională, se poate întoarce înapoi și atunci lucrăm și cu cauza. De unde? Ce s-a întâmplat? Este o instabilitate, dar simți, ți este frică de acea instabilitate, hai să lucrăm cu starea respectivă. Și atunci lucrați cu uleiurile care o să dea încredere pacienților. Că asta e nupărul, brazii, dar tot ce ține de conifere, inclusiv tuia. Tuia este un ulei care te susține pe psihoemoțional uh, și și pe osteomuscular. Folosiți-l, nu exagerați cu el, că el este foarte concentrat, dar el este un ulei extraordinar de bun. Dacă vorbim de o femeie care își suprimă emoțiile sau o suprimă soțul, folosiți uleiurile care ne deschid verbal, care ne permite sau ne dă curajul respectiv. Ilangul, salvia. Salvia ne ajută și ilangul ne ajută să vorbim și să vocalizăm acea problemă pe care o am, să o spun. Sunt și alte uleiuri care ne dau curaj. Citricele, de exemplu, puișoarele, la fel, ne dau curaj. Și cuișoarele pot fi aplicate la nivelul, că v-am zis, sunt uleiuri calde, poate fi aplicat în combinație, da, cu câteva uleiuri
la nivelul dolor. Uh, Vă recomand să nu folosiți mai mult de 2 uleiuri calde și folosiți al treilea ulei să fie un antiinflamator. Dacă am tămâie sau copaiba, o voi combina, de exemplu, cu un brad, da, și cu un cimbru sau cu brad și cu iușoare. Și le puteți combina cu uleiul de arnică. Toate le-ați aplicat pe zona locală, da, 2, 3, 4 zile cât este necesar. În acele 2, 3 zile, chiar și mai des, dar nu o dată pe zi și stau și aștept, mă ajută sau nu mă ajută. Sau m-a lăsat un pic, dar parcă nu de tot. Astea sunt uleiurile pentru herniile intervertebrale. Aveți metapowerul care e foarte bun cu colagen, dar luați și intern. Luați colagenul intern. Uh, Luați copaiba intern când avem dureri foarte puternice, dureri de coloană. Deci, cam astea ar fi despre herniile intervertebrale. Gianina, te rog frumos să vii și cu întrebări. Sau cine mai are întrebări ne poate scrie în chat. Da, întrebări nu sunt. Înseamnă că toată lumea este sănătoasă. Doamne ajută, Doamne ajută. Da, v-am ascultat și încerc așa să-mi dau seama dacă, și chiar îndrăznesc să vă întreb, dacă o hernie inghinală um, poate reapărea, deși avea vârsta de 1 an și 6 luni când a avut hernie inghinală, dar era în spatele testiculelor era Mhm. Se numește scrotală mai degrabă. frontală. Da. El a fost operat și acum adolescentul meu are aproape 15 ani și s-a apucat de sală și chiar mă gândeam acum când vă ascultam dacă n-ar reapărea de la efort. Poate să reapară. Eu aș vrea să nu-ți faci griji în privința asta. Nu vreau să anticipezi un eveniment, da, și să-i dai curs chiar și energetic. Că deseori, da, noi cu gândul atragem, că suntem un fel de Wi-Fi. Poate să reapară când face un efort și solicită mai mult decât poate. Vezi că și efortul fizic trebuie să-l facem gradual, să creștem, să întărim acei pereți abdominali. Și apropo, legat de hernii, nu doar inghinale, dar și intervertebrale, vreau să fiți foarte atenți și să lucrați cu voi. Corpul vă dă semnale. Nu lăsați pe tânjală. Toată lumea trebuie să facă dimineața când se trezește un 10-15 minute să-și întărească corsetul muscular. Coloana vertebrală în zona lombară, dacă ați văzut toracele, este cu coaste, cu omoplați, are pe ce să se țină sau de ce să se țină, pe zona lombară nu are. Vine pe oasele bazinului și practic zona lombară este cumva în aer și nu are susținere decât pe partea de trenul muscular. Că vorbeam de inclusiv herniile inghinale și acolo peretele abdominal, da, trebuie să fie întărit și întărirea trebuie să fie graduală. Kinetoterapie, dacă simte primele simptome, exercițiile, da, să nu le facă brusc, să ridice, nu știu, 40-50 de kilograme, ci să le ia de la 10 și săptămânal sau lunar să crească greutatea, până nu a întărit musculatura. Dacă întărește musculatura și el este corect cu ce face, da, la sală, și mai este și ghidat de către, bine, și antrenorii sunt diferiți, sunt de acord, dar trebuie să fie conștient de ceea ce face, că ei, nu, ei. Și nu ei, și noi. Vrem repede și imediat, cu efect imediat, da. Dar da, acest lucru se poate întâmpla și în situații în care
nu a fost bine făcută operația sau nu a fost bine suturat acel perete, perete abdominal sau acea structură inghinală, că acolo e un canal de fapt format între tendoane și fascii. Dar dacă el a fost operat la un an și acum are 15 și noi știm că băieței se cațără, urcă, ridică, da, fac tot soiul de prostioare, și nu s-a întâmplat nimic, Genina, tu poți să stai liniștită. L-am protejat. L-am protejat și că ați și spus de înnot, are câțiva anișori de înnot. Practic, a venit și o întrebare acum cât vorbeam eu despre băiețel. Da, îl protejez în continuare, dar la vârsta asta e mai greu să știu tot ce face, mai ales la sală. Și sala ta este controlată la el. Vă mulțumesc că mi-ați răspuns. Am să vă citesc și întrebarea. Cu mare Um, drag. Bună seara, băiețel de 4 ani. Anul trecut a fost diagnosticat cu hernie umbilicală. Nu am făcut nicio operație. Ce putem face? Acum depinde cât de proeminentă este această hernie umbilicală, cât trece din organele viscerale prin pereții abdominali, contează foarte mult. Dacă nu este foarte proeminentă, se poate lucra, puteți lucra cu uh, uleiul de cypress cu ienupărul ca să întărim acei pereți musculari. Dar eu vreau să știți un singur lucru, că totuși este un defect mecanic, da? Și nu vreau să vă dau speranțe de șarte. Să vă zic, da, 100% se vindecă. Sau va răspunde 100% și nu va fi nevoie de o operație. El e micuț, 4 ani. Undeva încă un an sau doi îl puteți observa și masa cu uleiuri esențiale și vedeți cum răspunde. Dacă nu și nu și începe tot mai mult să iasă organele prin hernie, atunci operat. Pentru că după începe să crească și o să înceapă efortul fizic și mai mare, că ei încep să alerge, să joace, vor fotbal, vor basket, da? Vor patinoar sau bicicletă, acum mai nou toată lumea e cu bicicletele. De aceea îl pregătim de pe acum pentru efortul care va urma. Și dacă în spate, că tot sunt curioasă, dacă în spate nu este doar un efort, să zicem că băiețelul, fetița, copilul nu merge pe bicicletă, nu se cațără, nu... Ce emoții ar putea sta în spate? Să În fie spate emoții? unei hernii inghinale. Da. Sau în cazul doamnei, umbilicală. Eu nu aș lega neapărat cu emoția cu apariția acestei hernii, ci aș lega emoția cu slăbiciunea peretelui muscular. Văd un pic altfel lucrurile. Și atunci când noi avem o slăbiciune musculară, depinde de ce zonă este, da? Că este o zona inghinală pe unde trece și cordonul spermatic și la băieți mă refer, da? La fetițe nu există acest cordon spermatic. Poate fi legat și dacă e dreapta, dacă e stânga, da, iarăși ține că e vorba de un părinte sau de un conflict cu cineva cu o parte feminină sau cu o parte masculină. Când apar aceste slăbiciuni? De obicei, slăbiciunile apar atunci când noi nu avem încredere în noi sau când emoțiile noastre sunt suprimate sau nu mai am siguranță în mine. Chiar și spatele, dacă vorbim de zona cervicală sau de zona toracică, uh, uitați-vă după copii că la ei limbajul ăsta a corpului este foarte vizibil. Dacă el are o problemă în familie, el va fi întotdeauna cu umerii lăsați în jos. Vine, da, și femeile care au peretele abdominal slab
Să știți că sunt femei care nu au încredere în ele. Pentru că ele, iarăși, da, vin cocoșate și abdomenul se lasă, devine flasc și moale. Sau nu se consideră frumoase. Sau, da, ține de tot ce ține de încrederea și confidența în noi. Asta ne dă o slăbiciune musculară. Deci cam asta ar fi stările noastre emoționale. Așa funcționăm, somatizăm. Da. Da, doamna îmi continuă un mesaj și spune că observă că după ce aleargă, copilul obosește repede. Da. Mm, Doamna Loreta vă întreabă și vă roagă să-i spuneți recomandările dumneavoastră despre co- Coxartroză. coxartroză bilaterală. Da, chiar dacă nu ține de tema noastră de astăzi, și coxartroza ca și durerile de coloană vertebrală țin de valorizare, nu mă simt suficient de bună, nu sunt suficient de frumoasă, nu pot face față vieții, nu sunt, da, deci tot ce noi avem mintea noastră, dacă o lași, te devalorizează foarte mult, e perversă din punctul ăsta de vedere. Bine, ține și ce avem în spate, dar ce am primit din bagajul nostru în copilărie sau de la părinți sau genetic. Dar nu vă, căutați cauza de ce mă devalorizez. Fiind coxartroză, da, sunt la fel implicate articulații foarte mari, ține și de stabilitate. Unde nu mă simt stabilă în viața asta sau ce îmi dă o instabilitate, dar și se clatină și doare acolo. Nu uitați de colagen, neapărat. Luate antiinflamatorii, cum sunt copaiba și turmericul, că sunt antiinflamatorii naturale. Folosiți exterior uleiurile de ienupăr, uleiul de copaiba, folosiți ghimbirul care îmbunătățește circulația sanguină, cuișoarele, tot ce ține de uleiuri calde îmbunătățește circulația sanguină locală. Și încă un lucru, mișcați-vă articulațiile. Cât mai mult. Sănătatea articulară este direct legată cu vârsta voastră. În yoga se spune în felul următor: cât ai mai sănătoase articulațiile, nu te uiți după vârsta ta cronologică, ci după vârsta articulațiilor și posibilitățile articulare pe care noi le avem. Cât de elastice sunt, câtă mișcare pot să fac cu ele. Că dacă el este anchilozat de la 25 de ani, îmi pare rău. Da? Măcar un pic să le punem în mișcare și să ne observăm. Dacă eu le fac pe toate, iau și colagen și mă hidratez și fac și mișcare, dar m-am trezit cu niște dureri de genunchi, ia să mă gândesc un pic, dar ce se întâmplă cu mine, ce vrea să-mi zică organismul meu, unde bate clopoțelul. Deci astea sunt recomandările. Dar mișcarea este de bază. Nu încercăm doar un singur lucru. Nu există o singură baghetă magică. Întotdeauna tratamentele vor fi complexe și venim din mai multe părți odată ca să ajutăm organismul în situația respectivă. Cu siguranță. Întrebări nu mai sunt. Dacă dorește cineva să adreseze o întrebare din cele care sunt prezente, toată lumea e sănătoasă. Da. Sau toată lumea sănătoasă, sau n-aveți niciun caz, da, deci nu are nimeni nicio problemă nici cu durerile de spate, nici cu hernia. Uh, Cu cele abdominale v-am povestit ce se întâmplă și cu hernia hiatală. Deci sportul, mișcarea, uleiurile esențiale, uh, trebuie Eu să o să fim, avea. da, Scuze. sigur, vreau să zic doar un singur lucru. Trebuie să fim într-o armonie corp, minte și suflet. Deci asta este secretul.
Gabriela, te Așa ascultă. mi-ați răspuns la întrebare, cred. Eu aș fi curioasă despre durerile cervicale. Nu neapărat diagnostic scris despre ernie cervicală, dar dureri cervicale, în special pe partea dreaptă, mușchiul cervical, uh, cu tendința de, mă rog, din punctul meu de vedere, a rămâne fără, a se oxigena, este o presiune, cât presupun pe nerv, în momentul în care îmi așez capul pe un spătar sau să spunem, am observat foarte mult la coafor când te spală, nu reușesc să stau pentru că simt ca și cum nervul ar fi comprimat acolo. O durere. Mhm. Și nu doar nervul se comprimă, să știi, se comprimă și vasele sanguine și nu duce circulația bine către creier. Musculatura pe zona cervicală este scurtată la noi pentru că noi stăm cu capul aplecat, cum am și zis, telefon, laptop și atunci, stând câte 7-8 ore, se scurtează acești mușchi, da? Și când ne ridicăm, nu se mai lungesc și nu mai fiind contractați și scurți acolo, o să ne dea această durere cervicală. Ce poți face? Și încă un lucru. Mai avem un mușchi foarte important, nu întâmplător întorc capul, se numește sternocleidomastoidian. Și acest mușchi fiind contractat, la fel poate să ne dea acele dureri cervicale sau uneori să ne trezim cu senzația că se duce capul în față, că este mult mai în față de cutia toracică. Masaj. Dar aici, într-adevăr, uleiurile ne ajută și ne ajută foarte mult. Tot ce ține de contractură, da? Începând cu același wintergreen sau deep blue, și cu uleiul de ienupăr, care este extraordinar de bun și antiinflamator, combinație ienupărul cu turmericul, cu uleiul de arnică, cu copaiba și masați zi de zi. Și sternocleidomastoidianul și în zona cervicală. Și când vă treziți, da, cu degețelele, intrați de sus, de unde simțiți osul, da, occipital, și mergeți pe mușchi paravertebral cât reușiți voi. Nu. Cu mâna opusă apucați de trapez, da, de umărul pe partea opusă și masați de pe gât, chiar și gâtul puteți întoarce. Strâng acei mușchi cât pot și trapezul strâng până mă lasă și mă duc, da, și pe celălalt. Mai sunt și alte mișcări. Dacă mi-am întins palmele și vin cu lovituri ușoare pe zona cervicală, pot să mă dau singur cu ulei și cu aceste, da, lovituri de topotament pe zona cervicală o să relaxeze musculatura acolo. Și se îmbunătățește și circulația sanguină. Și telefoanele, atenție mare, nu mai ne vine să stăm cu capul în jos. Ridicați-l așa, în fața voastră, da, ca să vin cu privirea cât mai direct și să nu stau cu capul în jos. Perna contează foarte mult. Dacă am o pernă înaltă sau o pernă potrivită gâtului meu. Unii au gâtul mai lung, alții au gâtul mai scurt. Și e nevoie de o pernă, cei cu gâtul mai scurt au nevoie de o pernă mai puțin înaltă, și comodă ca să-ți intre între umeri și să susțină zona cervicală. Atenție, din punctul ăsta de vedere. Și da, într-adevăr ai dreptate, se comprimă. Și nervul și vasul sanguin se comprimă. Da, astea le știu pe partea de masaj, mă rog, topotament, că asta fac. Mhm. Din punct de vedere emoțional, Din punct, dacă e să mergem acolo, ce ne... capul plecat, sabia nu-l taie. E o vorba noastră românească. Când îmi este rușine, când nu am încredere în mine, când nu ridic ochii, dar stau cu capul ăla în pământ. Uite, ăsta este cauza emoțională a durerilor noastre cervicale. Da? Deci capul Mulțumesc. plecat, sabia nu-l taie și aveți toate răspunsurile. Absolut, mulțumesc. Mulțumesc tare mult. Cu drag. Cine mai are întrebări? Eu am mulțumiri alese pentru prezența dumneavoastră și pentru toate informațiile prețioase pe care ne le-ați oferit. Și
ce să spun? Eu pentru mine sunteți mama mea acolo la sufletul meu și datorită susținerii dumneavoastră eu mai am un copil și am toată recunoștința din lume. Și vă mulțumesc și pe această cale. Mulțumesc, Ana. Eu sper să vă fie de folos informațiile și sfaturile pe care vi le dau. Uneori par atât de simple și zice, ce e acolo și niște masaj cu uleiuri esențiale. Dar ele sunt atât de simple și în același timp atât de prețioase și eficiente. Nu le lăsați, dar nu vă zi de zi și aplicațiile. Și Ana, tu ești un exemplu și un model pentru mulți dintre pacienții mei, pentru că ești foarte disciplinată. Și nu că te laud acum că ești pacienta mea, dar întotdeauna am observat că ai ținut cont de sfaturile pe care ți le-am dat și ai făcut întocmai și ai ieșit exact așa cum, da, ai ieșit bine așa cum trebuie să fie, cu vindecare și cu rezolvarea problemei. Da, recunosc, într-adevăr, sunteți singura persoană față de care mi-am respectat promisiunile și am urmat întocmai recomandările. De aici reușita cu hipotiroidismul și eliberarea de eutirox, cum îmi place mie să spun. Și da, tot ceea ce dumneavoastră mi-ați recomandat și am urmat conform instrucțiunilor, a fost cu rezultat extraordinar. Nu mai vorbesc despre copiii mei care au fost crescuți de dumneavoastră și, repet, cu recunoștință infinită, mulțumesc. Eu vă mulțumesc pentru încredere. Cu mare, mare drag. Dacă o să-mi permiteți să pun în comentarii și numărul asistentei, poate doresc persoane să se întâlnească în privat cu dumneavoastră. Cum să nu? Sigur. Da, perfect. O să adaug în comentarii și ulterior la comentariile de pe grupul nostru privat dăruim. Mulțumesc, doamna doctor. Ba, cu mare drag dăruiesc, da, și sper să dăruiesc și voi mai departe și să nu puneți mai presus banul decât omul din fața voastră. Mergeți pe principiul ăsta, da, vreau să ajut, nu vreau să obțin, vreau să dărui, da, nu, fără să am așteptări. Și întotdeauna va veni, chiar dacă nu vine de la acel om, va veni din altă parte înzecit sau poate chiar și însutit. Chiar și atunci când nu vă așteptați. Da? Deci Așa este. să vă fie de folos. Mulțumim, mulțumim cu recunoștință. Sănătate multă și să aveți, Mulțumim. să aveți o seară frumoasă. Vă De mulțumesc și eu, asemenea. doamna doctor, că ați fost și ați acceptat invitația Anei. Și A vă noastră. mulțumesc, a noastră, da. Vă mulțumesc tuturor. Am reușit așa să facem boom în această seară. Vă mulțumesc tare mult, doamna doctor. Cu drag, cu drag. Bună La seara, se mai revedere! poate vreo întrebare? Da, desigur, cum să nu? Bună seara, doamna doctor. Pentru un ATPO crescut, am făcut niște analize ale glandei tiroide și TSH-ul este bun, doar că ATP-ul este crescut. Mhm. Adică valoarea lui ar fi între 3,5 și 5 și eu am 58. Mhm. Cristian, glanda tiroidă este un organ foarte sensibil și poate să ne crească anti-TPO atunci când noi răcim, când avem o viroză, când avem o amigdalită, o laringită sau o faringită, pentru că glanda tiroidă, fiind alături de organul inflamat, va prelua o parte din inflamația respectivă. Și se formează, deși e considerată o hipotiroidie autoimună și că se formează anticorpi față, dar fiind inflamată în momentul respectiv, da, se vor forma acei anticorpi și va fi anti-TPO crescut. Alt factor legat de glanda tiroidă sunt antenele pe care noi le avem și tot ce ne înconjoară ca și câmp electromagnetic, Wi-Fi,
cablurile de înaltă tensiune, antenele de pe blocurile noastre, toate ne influențează glanda tiroidă. Și vin cu acest exemplu și cu această afirmație pentru că am văzut colegi de-ai mei medici care lucrează în domeniul imagisticii sau tot ce ține de câmp electromagnetic și ei dezvoltă foarte des hipotiroidie și cu un anti-TPO mare. Dar dacă noi stăm să ne uităm la cauzele psihoemoționale, glanda tiroidă ține de acea ceacră de exprimare, de limbaj, de ceea ce vorbim, da? Sau din contra, nu vorbim, suprimăm ceea ce am vrut să zicem. Și îmi rămâne, da, acel nod în gât sau îmi păstrez acolo cuvintele la Da. nivelul sau nu vreau să vorbesc, sau mi-e frică să vorbesc și tot așa. Și v-am și spus la un moment dat că există uleiuri esențiale care ne ajută să ne deschidem. Și astea sunt ilangul, lavanda și salvia. Folosiți-le pe zona glandei tiroide, da? Ca să vă exprimați ușor și să spuneți ceea ce simțiți. Și folosiți uleiul de tămâie, care este antiinflamator foarte bun. Și cuișoarele, dar cu mare grijă. Și lemongrasul, pentru că sunt uleiuri caustice, ard. Cu cât uleiul este mai puternic, cu atât îl pun în cantități mai mici. Cu cât este mai puternic, mă refer ca și efect tactil, da? Ca și senzație pe piele. Și cu cât uleiul este mai ușor, mai soft, cu atât eu pot să-mi permit să pun mai multe picături într-un amestec. Nu exagerez, dar le pun. Pot să pun și 10 lavanda și 10 ilang, dar nu mai mult de 2-3 cuișoare și 2-3 lemongras. Am înțeles, da, da. Deci în Da? 10 ml de ulei de cocos fracționat sau Da, cocos sau orice da, ulei exact, vegetal pe care măsătură. voi, Da, da, da. voi îl folosiți. Sunt și alți factori. Fiți atenți, da, și la alimentație. Poate că este prea mult iod, poate că mănânc prea multă sare iodată. Noi românii chiar mâncăm sărat, da? Și produsele pe care noi le cumpărăm, începând de la pâine, brânzeturi, șuncă, au câte 3 la 100 de grame, au deja doza de sare pentru 24 de ore. Nu uitați că acea sare este iodată. Dacă consum foarte multă sare iodată, îmi dau glanda tiroidă peste cap. Și atunci sunt atentă. Sare neiodată. Mâncare cu mai puțin gluten, că este glutenul inflamator. Da? Nu voi reduce cantitatea de dulciuri din alimentație și voi păstra doar fructele. Ajut organismul. Îl ajut ca să diminueze acea inflamație. Și în același timp mă dau și cu uleiuri esențiale. Lucrez și pe emoțional și pe fizic. Mulțumesc frumos! Cu drag! Dacă nu mai sunt întrebări, eu o să mă retrag. Sper să fiți cu toții sănătoși, da? Și să ne vedem și la alte reuniuni și întâlniri. Sigur, sigur. Vă mulțumesc tare mult încă o dată, doamna doctor. Mulțumim. Eu voi continua imediat. Acest QR este de pe grupul nostru în care ne continuăm acolo întrebările și susținerea cu protocolul pe care noi îl oferim pentru aceste 3 tipuri de hernii. Vă las 2-3 secunde cât să faceți captură de ecran, să vă logați cum doriți, dar să și lăsați un mesaj. Cu numele să știu cu cine vorbesc. Că mai am acolo. Între timp vreau să vă mulțumesc. Diana, Da, spune-mi. asta voiam să adaug pentru persoanele care doresc, care nu au folosit uleiuri esențiale și care doresc să intre în lumea uleiurilor esențiale sub îndrumarea ta, să accesezi acest cod QR,
să fi urmărit cele 3 zile și noi cu drag vom ajunge cu micile daruri la ei. Și îți mulțumesc pentru aceste zile pline de informații și care au adus atât de mult sens pentru mulți dintre noi. Mulțumesc cu recunoștință. Îți mulțumesc și Ioana și mulțumesc tuturor pentru prezență și deschidere. Mulțumesc doamnei doctor Virginia Ciobanu pentru toate informațiile oferite. Mulțumesc fetelor de ieri pentru curajul lor de a împărtăși cu noi. Și nu în ultimul rând vouă tuturor celor care ați ales să faceți parte astăzi din acest spațiu creat cu și pentru iubire. Da, ne revedem în grupul nostru de WhatsApp pentru a continua acolo discuțiile și eventualele întrebări. Vă mulțumesc tare mult și vă doresc o seară plăcută.